Așa. Poți să spui. Au sunat din buci un semnul stingerii străgerii. Tot Ierusalim îmbracă vălul liniștit a serii și așteaptă ceasul nopții, ca un blestem ce-l apasă, când tăcerea grea e tristă, ca o lespede se lasă. Mii de stele luminează, noaptea rece și senină, undeva cu ucenicii. Domnul stă acum la cină, iar cântarea lor de slabă, tu o șoptește și cum se pune pe Domnul, tulburarea îl cuprinde. Adevăr gresc o nouă, unul dintre voi mă vinde. Se întristează ucenicii când aud această veste și îl întreabă cu sfială: Doamne, spune care este? Când a văzut pe Iuda mâna Domnului întinsă, cunoscut-o vânzătorul, după o oră ochii aprisă. Și Ioan învățățelul, cel mai mult iubit de dânsul, răzmat cu sala pieptului, neoprit, îi vine plânsul. Doamne, cum pututa oare trădătorul să te vândă? Cum l-a biruit pe Iuda, pofta de argint sprămândă? 3 bătăi răsună în ușă, une-și plâng cu toții vina. Și o femeie intră în grabă, e Maria Magdalena. A înviat învățătorul, giurgiurile stau grămadă, Petru și cu Ioan se duc să vadă. Groapa-i goală, Petru plânge, Ioan strigă prin suspine: Pune-mi te duci Iisuse, iarăși pe noi cu tine. Stai acolo, faci o cântare, stai așa. M-a luat Domnul. Stai așa, că faci o cântare, stai să filmăm peisajul, da? Nu mă pot ține, mă. Stai așa, să vedem Că nu peisajul. mă pot ține. Așa, uite, frumos peisajul, cabana Cozia. Și hai, faci o cântare? Cântare. Așa, că îți Când place. mergeai cu crucea în spate, scomântuitor, celor ce mergeau în urmă, te-ai întors spre ei cu milă, zicându-le lor: nu mai plângeți cu întristare, sărmane femei, și vă plângeți fiecare, că vine o pedeapsă mare pe-ai voștri copii. Dacă azi în libertate tu nu te silești, va veni ziua cea mare și nu va mai fi scăpare să te pregătești. Și vei zice munților că des peste noi, dealuri de neacoperiți-ne și ne ascunde de cel ce vine ziua de apoi. Dacă cu lemnul cel verde, Hristos, așa s-a întâmplat, ce vom face noi odată la ziua de judecată, lemnul cel uscat. Amin.